Bun venit la un nou studiu din Biblie, Cartea Miraculoasă a Umanității. Lecția noastră săptămânală este despre cum să nu păcătuim. Rămâneți cu noi dacă sunteți interesați să duceți o viață în pace cu Dumnezeu. Ne-am rugat pentru casa dumneavoastră și împreună vom străbate locuri din Biblie pentru a învăța despre noi, despre trupul nostru, și cum putem fi mai bine pregătiți pentru viitor, chiar dacă nu îl cunoaștem. De data aceasta, la ediția Școala Cuvântului, sunt împreună cu noi pastorii Florian Ristea și Soloș Zoltan. Bun venit, domnule Florian Ristea! Bun găsit, Daniel, și ție și prietenilor care ne urmăresc! Reamintesc pentru cei care s-au uitat mai târziu, nu ca și când nu s-ar cunoaște, faptul că pastorul Florian Ristea este director al Departamentului Școala de Sabat și Lucrare Personală și de asemenea al Departamentului de Misiune Externă în cadrul Bisericii Adventiste de ziua 7-a la nivel european. Și sunt foarte bucuros, tare bucuros și onorat că sunteți cu noi. Îți împărtășesc această bucurie, este reciproc, Daniel. Mulțumesc! O prezență deosebit de așteptată în cadrul emisiunii Școala Cuvântului este profesorul Zoltan Soloș, cadru universitar la Universitatea Adventus. Sunt foarte bucuros că ați reușit să vă faceți timp să fiți împreună cu noi, să ne împărtășiți din cunoștințele dumneavoastră de specialitate într-un studiu destul de complicat despre moarte și speranța vieții veșnice. Bun venit din nou! Vă mulțumesc din suflet pentru invitație! Ce cursuri predați la Facultatea de Teologie Pastorală? Între altele, predau limba greacă a Noului Testament, toate cele trei module, și predau cursuri de Biblie, doctrina despre Dumnezeu, doctrina despre Iisus Hristos, despre mântuire, despre păcat, escatologia, lucrurile viitoare, sfârșitului. Profesorul Soloș a încercat să învețe foarte mulți pastori limba greacă și pe mine ați încercat să mă inițiați în tainele acestei limbi antice și sunteți foarte privilegiat pentru că înțelegeți Biblia așa cum a fost scrisă ea, fără să treacă prin a doua, a treia sau a patra mână de traducere. Așa e. Domnule Ristea, o întrebare despre viața dumneavoastră personală. Ați avut sau aveți vreun mentor, poate spiritual, care v-a motivat sau v-a ajutat în vreun fel de-a lungul vieții? Cred că ar fi greu să spun mentor. Am avut mai degrabă modele pe care le-am copiat. Pentru că mentor înseamnă o relație dintre cineva învățat, cu experiență, și un discipol, în cazul acesta eu, care să petreacă timp împreună, să-l coordoneze, să-l monitorizeze în dezvoltarea personală. Nu am avut așa ceva, dar am copiat modele. Am copiat, de exemplu, viața de rugăciune a cuiva, am copiat modul de a predica al altcuiva, am copiat, eu știu, modul de a studia sistematic al unei alte persoane și în felul ăsta mi-am format propriul model, propria personalitate, însă abia acum știu ce înseamnă cu adevărat mentor și cred că pot să fiu mentorul cuiva dacă cineva chiar își dorește lucrul acesta și mi-ar face onoare să fiu mentorul lui. Mulțumesc! Ați fost ucenic în mai multe școli și în Școala lui Hristos și astfel puteți fi și mentor. Sigur. Domnule profesor, gândindu-mă la biblioteca dumneavoastră vastă, am o curiozitate. Care este cartea care v-a impactat cel mai mult după Biblie, bineînțeles? Mă bucur că ați amintit pe primul loc Biblia, Sfânta Scriptură. Într-adevăr, Scriptura m-a impactat, m-a influențat profund. Ceea ce privește literatura teologică sau literatura inspirată, aș aminti Căminul Adventist de Ellen G. White. A fost o carte și e o carte pe care o studiez cu multă plăcere, am studiat-o cu multă plăcere de cel puțin două ori înainte ca să mă căsătoresc și am urmat principiile de acolo, m-au ajutat enorm de mult. Foarte frumos! Sunteți un model, mulțumim pentru această experiență de viață. Vă invit să intrăm în lecție. Am secționat în două părți, una despre dimensiunile vieții, pornind de la exemplul Domnului Iisus, și apoi despre cum putem fi pregătiți pentru a doua venire a lui Iisus. Am încercat să rețin cuvintele doctorului Luca din Luca, în capitolul al doilea, povestind contextul în care apare textul de memorat. După trei zile l-au găsit pe Iisus șezând în templu, în mijlocul învățătorilor, ascultându-i și punându-le întrebări. Toți cei ce-l auzeau erau uimiți de priceperea și răspunsurile lui. Părinții lui, când l-au văzut, au rămas înmărmuriți și
i-au zis, și mama lui i-a zis, pentru ce te-ai purtat așa cu noi? Iată că tatăl tău și eu te-am căutat cu îngrijorare. El le-a zis, de ce m-ați căutat? Oare nu știați că trebuie să fiu în casa tatălui meu? Și ei n-au înțeles spusele lui. Apoi s-a pogorât împreună cu ei, a venit la Nazaret și le era supus. Mama sa păstra toate aceste cuvinte în inima ei. Și Iisus creștea în statură, în înțelepciune și era tot mai plăcut înaintea lui Dumnezeu și înaintea oamenilor. Cum s-a dezvoltat Domnul Iisus, în câte dimensiuni ale vieții, în copilărie și tinerețe? Este foarte important, de fapt, întrebarea este foarte bună, e foarte important să ne dăm seama și să accentuăm următoarea idee și următorul adevăr. Iisus Hristos s-a născut între oameni ca om. Deci El a fost om autentic, adevărat. Și dacă a fost om și a fost, a trebuit să amintim și să schițăm o învățătură, un aspect al învățăturii Bibliei despre om. Puțină antropologie biblică. Vă rog. Biblia ne spune că noi suntem o unitate care nu poate fi divizată sub nicio formă. Avem dimensiuni de bază ale vieții, nu elemente constitutive ale vieții. Adică nu suntem formați din mai multe părți. Din mai multe părți care ar putea să existe de sine stătător fără a fi într-o unitate cu celelalte aspecte, nu elemente componente. Noi avem aspecte intelectuale, aspecte sociale, aspecte emoționale, avem aspecte spirituale și ele sunt doar dimensiuni de bază ale ființei umane. Uh-huh. Având în vedere că această învățătură este biblică și omul este prezentat ca o unitate a mai multor dimensiuni de bază, nu elemente constitutive de sine stătătoare, uh-huh, a la filozofia platoniciană sau aristoteliană, ci a la Biblie, ca atare Iisus s-a născut exact cu aceste dimensiuni de bază ale existenței umane, având în vedere că El a fost om autentic prin naștere, prin întrupare. Vă rog. M-am întrebat întotdeauna de ce Mântuitorul nu a învățat în vreo școală a vremii sale sau cu un rabin care să-i predea știința vremii. Și totuși, deși n-a învățat astfel, dezvoltarea sa a fost, dacă mă pot exprima astfel, atât de armonioasă încât îl putem considera omul perfect. Și din toate punctele de vedere. Însă, venind la noi, pentru că trebuie să urmăm acest model și să ne dezvoltăm la rândul nostru și în înțelepciune și în statură, deci și fizic și intelectual și de asemenea și psihic, da, dar și social. Ei bine, unde putem învăța toate aceste lucruri? Cum putem copia modelul Domnului Iisus Hristos? E greșit a spune, a respinge educația din zilele noastre. Dar pe de altă parte, vorba lui Creangă, uneori, accentuez, uneori educația din zilele noastre sau din anumite epoci ale istoriei este cumplit meșteșug de tâmpenie. Doamne ferește, zice Creangă. De aceea, cred că Mântuitorul sau mai degrabă părinții lui au ales să le duce într-un cadru. Homeschooling? Ce anume? Homeschooling? Nu i-aș spune. Este un concept modern, homeschooling, pe care poate l-am putea aplica la viața Domnului Iisus, dar cred că Mântuitorul l-a învățat mai mult decât acasă cu Maria. A avut, uh-huh, și alte surse de învățare. Nu este cazul acum să amintim. Însă rezultatele se văd. Uh-huh. Adică atât de mult a impactat lumea, istoria, da, ca nimeni altul. Și recent am observat, am ascultat un discurs al cuiva care menționa faptul că cei mai bogați și cei mai influenți oameni ai lumii nu și-au terminat școala. Da? Repet, nu este o pledoarie pentru abandonarea școlii, corect, sau pentru a nu primi educație în zilele noastre. Dar stai și te întrebi, oare ce este necesar pentru a reuși în viață și pentru a te dezvolta armonios? În cazul nostru, asemenea Domnului Iisus Hristos. Cred că o educație
mai degrabă orientată spiritual, dar care să atingă toate aceste dimensiuni pe care Luca, poate prin inspirație, le-a menționat aici, din punct de vedere intelectual, fizic, social și psihic, așa cum a făcut Domnul Iisus. Vreți să adăugați? Doar atât, ca o, nu este o adăugare, ci doar vreau să accentuez ceea ce am spus. Baza socială, fiindcă omul este, are și un acest aspect, această dimensiune a existenței, este o ființă socială. Baza socială în care un om primește și are șanse să primească o educație și o creștere optimă este familia. E mama, tata și copii. Și pe urmă vorbim de educație într-un cadru instituțional. Avem o carte foarte bună, ați spus-o mai devreme, Căminul Adventist. Da. Este un manual de educație școlar. Așa e. Te rog. Problema zilele noastre este că această educație de bază, de care domnul profesor a amintit, este mai mult decât neglijată. Este practic absentă. Pentru că la cea mai fragedă vârstă, copilul este dus la creșă, la cămin, la grădiniță și petrece mai mult timp în afara căminului decât cu familia. Acum există un curent, pot să spun așa, nu pot numi fenomen sau este prea mult spus și curent, dar am observat că în Europa apuseană sunt deja familii tinere în care fie mama, fie tata își iau concediu maternal sau paternal, pentru a sta acasă cu copilul sau cu copiii. Adică oamenii au înțeles că dând copilul în grija unei instituții, de stat sau privat, nu este cea mai bună alegere. Și ei încearcă să contrabalanceze efectele acestea din societate pe termen lung, petrecând timp acasă cu copilul lor, așa cum a făcut Maria cu Domnul Iisus, așa cum sunt convins că a făcut Iosif în primii ani de viață ai Domnului Iisus Hristos. Doar că ar fi o diferență, concediul maternal sau paternal este până la vârsta a copilului, de 2-3 ani sau cât, nu știu, mai da, puțin. Da, și unele state au o legislație care încurajează chiar mai mult decât 2 ani sau cât prevede legislația altor state să petreacă împreună cu copilul și există și o remunerație, există și un ajutor social pentru asta, deoarece statul a înțeles că este mai bine ca părinții să petreacă timp cu copiii decât să îi îngrijească în instituții de stat. Este, de fapt, tiparul antic de educație în care familia era principala școală a copilului. V-aș ruga încă o intervenție în acest context cu ideile următoare. Astăzi școala promovează fie o dezvoltare intelectuală de top și mergem în școli de elită, fie o dezvoltare fizică, fie o dezvoltare a aspectului. Niciodată aceste elemente sau dimensiuni ale vieții, cum îmbunătățeați dumneavoastră cultura noastră, nu sunt puse împreună. Am văzut o școală privată în București, o școală creștină, Mihai Ionescu, acolo în pauze copiii își făceau gimnastică, am văzut rotiri de cap și de trunchi și foarte interesant mi s-a părut. Școala nu este asociată cu dezvoltarea aceasta fizică. Vă rog câteva cuvinte ca să-i încurajăm pe părinții și pe ascultătorii noștri să-și dezvolte în mod armonios toate aceste laturi ale personalității noastre, nu doar intelectual în școală, nu doar fizic, ci și emoțional și cum să facem bani și cum să ne dezvoltăm aptitudinile de relaționare. Și asta înseamnă o dezvoltare armonioasă pe care o găsesc în cazul lui Iisus, fiind tot mai plăcut înaintea lui Dumnezeu, în primul rând, și înaintea oamenilor. Vă rog. Există în această lume în care trăim concepte care evaluează, de exemplu, coeficientul de inteligență sau inteligența emoțională, inteligența socială, tot felul de inteligențe. Și pentru asta trebuie să acumulezi un număr de puncte în urma unor teste care se fac pentru a evalua. Însă cine poate evalua, de exemplu, inteligența spirituală, să-i spunem așa, ca să păstrăm denumirea? Nu există teste. Nu există teste pentru așa ceva. Și, pe de-o parte, cred că este rău că nu există, dar și dacă ar exista, nu știu cât de obiective ar fi. Pentru că, neglijând latura spirituală a dezvoltării umane, practic, se diminuează și celelalte aspecte. Nu se poate dezvoltare armonioasă, este imposibilă o dezvoltare armonioasă fără a dezvolta sau fără a lucra și latura spirituală a ființei umane. Și asta de la cea mai vârstă fragedă. Adică îl pui pe copil să învețe Luceafărul, 98 de strofe pe din afară, sau îi dai meditații la matematică, la
științele pe care le va studia mai târziu. Dar în realitate el este foarte pipernicit, să spun așa, din punct de vedere spiritual și n-are cum să-și depășească propria condiție, va deveni poate un sociopat, da? Pentru că această latură spirituală nu i-a fost alimentată deloc. De aceea cred că indiferent din ce domeniu al vieții ar veni cineva, sau indiferent de religie, cred că părinții ar trebui să se preocupe și de latura spirituală și a lor și a copilului lor. Bine punctat. Eu cred că ceea ce ați remarcat dumneavoastră este extrem de important, aspectul spiritual. Sunt cei doi termeni în greacă, psyche și pneuma. Acești termeni sunt interschimbabili, pot fi folosiți în diferite contexte, însemnând toată persoana, însemnând sinele, însemnând în unele contexte intelectul, dar în altele și aspectul emoțional. Pentru a da o educație armonioasă și armonia să fie susținută pe termen lung, aspectul psihe și pneuma, aspectul spiritual este foarte, foarte important, fiindcă aspectul spiritual îi dă echilibrul individului și în ceea ce privește aspectul intelectual, judecățile, deciziile pe care le ia persoana, toate acestea depind de un sistem de valori, iar acele valori, sistemul în sine aparțin de sfera spiritualului sau eticii, fiindcă spiritualul sau duhovnicescul merge dincolo în aria lui semantică, merge dincolo, cuprinde mai mult decât doar etica sau moralitatea. Un om poate să fie un om impecabil din punct de vedere moral, al comportamentului, dar spiritualitatea și aspectul spiritual este altceva decât doar moralitatea omului. Merge dincolo și are un aspect trinitarian. Adică un om spiritual, și de atât unde trebuie să ajungă această educație a copilului în familie și părinții, tata și mama, trebuie să fie modele spirituale și să aibă metode spirituale să-i crească această judecată, această înțelegere spirituală a acestei dimensiuni a vieții în cadrul educației. Înțeleg de la dumneavoastră că nu este suficient să fii deștept, trebuie să fii și credincios, trebuie să fii și puternic fizic. Și poți să fii puternic fizic dacă ești și credincios, dacă ești și inteligent și toate acestea merg mână în mână. Ne uităm în Matei, capitolul 4, versetul 23, unde Iisus pare că împlinește la fel mai multe nevoi ale mulțimilor. Iisus străbătea toată Galileea, învățând pe norod în sinagogi, este latura aceasta a cunoașterii, propovăduind Evanghelia Împărăției și tămăduind orice boală și orice neputință care erau în norod. Aici este latura fizică, latura de sănătate. A fost Domnul Iisus echilibrat în abordarea mulțimilor pe mai multe planuri, și social, și intelectual, și fizic? Cum apreciați? Acest text din Matei, capitolul 4, versetul 23, deja definește aria activității lui Iisus Hristos, și anume i-a învățat pe oameni, a predicat, aici e o deosebire foarte fină între a învăța și a predica, și i-a și vindecat. Vreți să ne ajutați cu această deosebire între a predica și învăța? În învățare prezinți, în primul rând, adevăruri fundamentale biblice. Iisus prezenta adevăruri veterotestamentare din Vechiul Testament și prezenta aceste adevăruri în așa fel încât acele adevăruri, așa cum spune în Ioan capitolul 8, îi făcea liber pe oameni. Adevărul te face liber. Și omul ca întreg, în toate dimensiunile omului, și intelectual, și fizic, și spiritual, și social, și emoțional. Predicarea nu este altceva decât acel moment în care aceste adevăruri biblice sunt puse în contexte particulare sau chiar și colective. Uneori vorbea doar la o singură persoană. Și acel adevăr fiind pus într-un context
personal sau colectiv, putea să-l ajute pe individ sau colectiv în așa fel încât să înțeleagă cum se aplică adevărul respectiv. Mulțumesc, domnule profesor. A făcut-o ca nimeni altul în vremea sa și o face încă. Pentru oricine vrea să aibă o concepție de viață echilibrată și să fie un om echilibrat și armonios dezvoltat. Din punct de vedere fizic, există dovezi intrinseci în Noul Testament, în Evanghelie în special, că Mântuitorul a fost un om puternic din punct de vedere fizic. Viguros? Adică, viguros, da. Foarte viguros. Și aș avea îndrăznirea să spun că dacă ar fi strâns mâna cuiva, acel individ ar fi întâlnit o mână fermă, puternică, muncită, aș putea să spun. Pentru că ceea ce se spune despre el, că era fiul tâmplarului, denotă mult mai mult decât un om care lucrează cu lemnul și care dă la rindea sau taie cu ferăstrăul. Tecton, cuvântul care îl definește ca fiul tâmplarului, este de fapt un cuvânt care ar spune astăzi fiul constructorului mai degrabă. Meseriaș. Mult mai corect ar fi să spunem că ar fi lucrat în piatră, mai mult în piatră decât în lemn. Uh-huh. Pentru că în Iudeea și în Țara Sfântă și atunci și astăzi, era și este mai multă piatră decât lemn. Și pildele pe care le-a spus despre construcția casei pe nisip sau pe stâncă, despre tot felul de aspecte ale vieții sociale, îl definesc pe Mântuitorul ca fiind, din punct de vedere social vorbesc, un constructor. Deci un om viguros care știa să care pietre, să le pună. Practic asta a învățat el de la Iosif. Deci era din punct de vedere fizic un om puternic. Din punct de vedere intelectual... Adică știa să facă ceva. Absolut, absolut. Deci Iosif a construit case. Era un constructor. I-am spune antreprenor astăzi. Da? Nu putem intra în detalii, dar este un studiu absolut fascinant despre ce a învățat Iisus de la Iosif. Doi, din punct de vedere intelectual, observați că învățăturile lui Iisus și astăzi au un impact major asupra unei populații foarte mari de pe glob. Din punct de vedere emoțional, cine a mângâiat ca el durerile oamenilor, durerile sufletești? Cine a ridicat din țărână ca el pe cei descurajați, pe cei deznădăjduiți? Cine a vindecat rănile sufletești așa cum a făcut-o el? Iar din punct de vedere social nu mai spun că toată lumea poate și oricine a auzit că Iisus se amesteca printre oameni, printre vameși, vorbea și cu desfrânatele, da? Nu se dădea înapoi să li se adreseze sau să se lase atins, să-i atingă picioarele asemenea persoane sau lua copilașii în brațe. Păi uitați-vă în prezent și în toată istoria la oameni care se vor a fi conducători în lumea aceasta, care umblă cu bodyguards după ei, ca să nu-i atingă poporul, da? Sau ca să nu le facă poporul rău, pentru că știu ce fapte au. Deci, Iisus nu a fost așa. A fi creștin după modelul Domnului Iisus, înțeleg de la dumneavoastră, înseamnă să fii influent, să fii iubit de mulțimi, de foarte multe categorii din mulțimi, să fii foarte puternic, viguros, robust, fizic și să fii și foarte inteligent. Dar să nu cauți asta și să fii tu însuți, așa să fii tu. Și e ca un efect secundar. Deci oamenii te vor iubi și te vor urma pentru asta. Aș vrea să vorbim despre trupul uman ca templu. Poate colegii ne arată câteva imagini. Am selectat din lumea antică mai multe temple. Sunt foarte frumoase, bijuterii de arhitectură. Sunt temple pe care le veți vedea în imaginile următoare din mai multe țări, din Egipt, din Grecia, din Italia. Pe unele din acestea cred personal că însuși apostolul Pavel le-a vizitat și le-a văzut. Haideți să vorbim despre valoarea corpului uman, pentru că apostolul Pavel aseamănă corpul uman cu un templu, nu vorbește despre o sinagogă sau despre o casă și puteți observa în imagini că sunt foarte luxoase, foarte arătoase, te inspiră, sunt maestuoase și în ce fel corpul nostru este un templu și care este valoarea lui? Vă rog. Foarte important aspect al adevărului biblic. Din nou mă întorc la antropologia biblică, la doctrina biblică despre om. Este o doctrină care se află într-o tensiune continuă cu o altă antropologie, cea
a lui Socrate sau Platon, mm-hmm. în care corpul, trupul uman, soma, în limba greacă, nu e un templu, ci este o temniță, e o temniță a sufletului, în care sufletul trebuie să scape cât se poate de repede prin niște exerciții de rigoare. Biblia are un alt aspect, o altă învățătură profund opusă acestei filozofii grecești, și anume suntem templul Duhului lui Dumnezeu, în care Duhul lui Dumnezeu reprezintă pe celelalte două persoane ale Trinității. Îl reprezintă pe Tatăl și pe Iisus Hristos. Și ca atare, dacă este un templu, Duhul Sfânt locuiește în noi în așa fel încât prezența Duhului lui Dumnezeu face ca să avem o altă optică biblică despre valoarea aspectului material, adică a corpului. Domnule pastor Riste, avem această datorie de a ne îngriji corpul nostru, de a-l face sănătos, frumos, curat. Este aceasta o datorie religioasă? Atunci când aud cuvântul datorie, eu înțeleg termenul ca pe o obligație. Și atunci când vine vorba și despre religie, deci dacă datoria este religioasă, atunci probabil că motivația începe să fie frica. Dacă din frică îmi îngrijesc corpul, dacă din frică mă abțin de anumite alimente, dacă din frică mă conformez anumitor, eu știu, tradiții sau obiceiuri, atunci am greșit ținta. Atunci nu mai putem vorbi despre o relație personală și plină de dragoste cu Creatorul nostru, ci doar de o așteptare înfricoșată a zilei judecății. Dar, în același timp, dacă avem grijă de corpul nostru, cred că o facem prin prisma relației pe care se presupune că o avem cu Dumnezeu. Adică dacă așa am fost creat, eu trebuie să fiu conștient că nu pot funcționa altfel. Și vă dau un exemplu practic din viața personală. Prin natura chemării, a slujbei pe care o fac, stau foarte mult pe scaun, la birou sau în șofer sau în mașină sau în avion. Și din acest motiv trebuie să fac un efort conștient și destul de regulat să mă mișc. Adică să ies în aer liber, să merg pe jos sau să alerg, să merg cu bicicleta. Dacă nu fac asta, mă îmbolnăvesc. Deci este o datorie, în primul rând, față de mine însumi, ca să respect modul în care m-a creat Dumnezeu și să pot funcționa și cu celelalte aspecte sau dimensiuni ale personalității mele, ale vieții mele. Pentru că dacă nu sunt sănătos, nici mintea nu mai poate funcționa cum trebuie și nici simțirea nu mai poate fi aceeași. De aceea, ca metaforă, da, o accept. E o datorie să mă dezvolt armonios și din punct de vedere fizic. Și cred că asta este o problemă a societății noastre și a oamenilor care trăiesc în zilele noastre, pentru că din ce în ce mai mult munca s-a automatizat, s-a nișat foarte mult, oameni care stau la birou și care poate au două joburi, două slujbe și se duc acasă și din scaunul biroului sar în scaunul mașinii, din scaunul mașinii în canapeaua de acasă și... Văd o problemă aici, lumea creștină general vrea să fie credincioasă, dar nu prea este interesată de sănătate sau de frumusețe. Lumea necreștină dorește foarte mult putere și frumusețe, un look foarte atrăgător. Ori Iisus le pune pe acesta împreună și zice, atunci când postești trebuie să fii și curat și înmiresmat. Da. Și... Eu am vorbit doar de o extremă, dar dumneavoastră ați punctat foarte bine și cealaltă extremă. În sensul că sunt oameni care fac din dezvoltarea fizică un adevărat cult. Adică nu mai primează nimic altceva decât dezvoltarea mușchilor și a tendoanelor și a înfățișării fizice și casa lor este plină de oglinzi și se duc la sală și își lucrează mușchii și asta este o altă extremă și este o abordare dezechilibrată a procesului de dezvoltare. Îl caută și ei pe Iisus dorind să fie puternici, cum spuneați, cu mâna fermă, dar trebuie să-l găsească în mod complet. Da. Domnule profesor, avem 1 Tesaloniceni, capitolul 5, versetul 23. Aici este vorba despre un element, deși poate că nu este element, cum a zis dumneavoastră, este o dimensiune. Oricum ar fi, este nou, nu prea am discutat până acum.
Dumnezeu să vă sfințească El însuși pe deplin și Duhul vostru, sufletul vostru și trupul vostru. Iată, până acum vorbeam de suflet și de trup, acum discutăm și despre Duh. Este creierul? Ce este acest Duh? Ajutați-ne cu antropologia biblică. Așa cum am mai amintit, sunt termeni care în diferite contexte, pneuma este termenul grecesc sau psihe, un alt termen grecesc, de aici psihologia, psihe. În acest context din Tesaloniceni, capitolul 5, și Duhul și sufletul se află în contextul antropologic învățăturii despre om, dar ele nu constituie niște elemente sau niște entități de sine stătătoare care ar putea să existe după ce trupul moare. Împreună formează sufletul, Duhul și soma, trupul, împreună formează ceea ce numim noi ființa umană. Ca atare, în acest context, nu e vorba de minte, nici nu există ca de creier, ca organ. Nu, în Noul Testament nu ai un cuvânt care să denote creierul ca organ. Uh-huh. Însă există alți termeni care se referă la minte, la sediul unde omul ia decizii, unde omul experimentează și emoții, unde omul acceptă principii morale și le aplică în viața personală. Ei, nous este cuvântul grecesc care se referă la minte sau la gând sau la centrul acolo, acel centru unde omul ia decizii, unde omul relaționează cu ceilalți, unde omul acceptă adevărul biblice, evaluând valoarea lor pentru sine și ca atare, când e vorba despre duh sau suflet, le constituie doar acele dimensiuni, diferitele dimensiuni ale vieții și existenței umane. Intelectualul, duhovnicescul, spiritualul, iată acești termeni în acest context și în alte contexte se referă la aceste dimensiuni, nu părți componente ale vieții umane. Mulțumesc și nu doresc să complic. Mai departe, este suficient de clar ce ați spus și continuăm. Aș dori, dragii ascultători, să citim împreună un îndemn. Este momentul pentru a lua o decizie. Puteți să vedeți și dumneavoastră un pasaj inspirat din cartea Hristos, Lumina Lumii. Oricare ar fi chemarea pe care cineva o are în viață, cea din tâi grijă a lui va fi să câștige suflete pentru Hristos. Este serv cel care îl ajută pe bolnav și pe suferind, care îl sprijină pe cel nevoiaș și pe cel cu credință slabă. Aproape și departe se găsesc oameni copleșiți de simțământul vinovăției. Omenirea nu este înjosită de greutăți, de muncă, de sărăcie, ci de vinovăție și de făptuirea de rele. Lucrul acesta aduce neliniște și nemulțumire, iar Hristos dorește ca servii săi să ajute sufletele bolnave de păcat. Apelul pe care îl fac către dumneavoastră este ca să vă gândiți serios, dacă și Dumnezeu vă va pune pe inimă lucrul acesta, să mergeți într-o localitate în care sunt astfel de oameni, să vă mutați împreună cu prietenii sau familia dumneavoastră pentru a sluji acolo după modelul lui Iisus Hristos. Poate că sunt locuințe care trebuie curățate, poate sunt coșuri de sobă care trebuie desfundate, poate că sunt panouri solare care trebuie să fie montate, cu siguranță sunt garduri rupte, sunt copii sărați, sunt familii numeroase. Gândiți-vă serios dacă Dumnezeu așteaptă de la dumneavoastră să pășiți într-o nouă etapă a uceniciei și să mergeți într-o localitate în care oamenii au nevoie de înțelepciunea dumneavoastră, de puterea mușchilor dumneavoastră și de căldura emoțională a dragostei dumneavoastră, după modelul lui Iisus, care străbătea cetățile și făcea bine tuturor. Iată, suntem în a doua parte a lecției, la pregătirea pentru a doua venire. Vă citesc din a doua Petru și a întâia Ioan o selecție. Prea iubiților, fiindcă așteptați aceste lucruri, siliți-vă, adică aș înțelege, chinuiți-vă, să fiți găsiți înaintea Lui, fără prihană, fără vină și în pace. Înțeleg de aici că ar trebui să fim fără prihană și fără vină, simplu spus, fără păcat. Este posibil aceasta? Știți că e o întrebare controversată, dar aștept răspunsuri. Este un concept pe care noi oamenii l-am enunțat sub forma întrebării: este desăvârșirea posibilă sau nu este?
Și întotdeauna, sau ca întotdeauna, există două tabere aici. Cei care spun că da, desăvârșirea este posibilă pe acest pământ, în viața aceasta, în trupul acesta, există și cealaltă tabără care spune nu, nu este posibilă, și ambele tabere au argumente. Și cine are dreptate? Dreptatea are Scriptura, care spune că putem obține unele biruințe asupra unor înclinații personale, asupra unor defecte de caracter, ne putem îmbunătăți relația cu Dumnezeu, dar nu putem câștiga războiul. Pe acesta Domnul Iisus Hristos l-a câștigat pentru noi. Adică noi suntem născuți în păcat, așa spune Biblia. Respirăm păcat și ne curge prin vene. Și dacă ar fi posibil, să spunem așa, să obținem noi desăvârșirea pe pământul acesta, ar însemna că nu mai avem nevoie de Dumnezeu. Ar însemna că noi putem, prin propriile noastre puteri, să ajungem desăvârșiți. Ori lucrul acesta este o erezie. Fără ajutorul lui Dumnezeu, fără curățirea și fără jertfa Domnului Iisus Hristos, este absolut imposibil să atingem acest nivel. De aceea, ca să concluzionez și să clarific lucrul acesta, să nu pară o altă, sau să numărez și mai mult controversa, aș spune așa. Scriptura spune că noi oamenii suntem slabi și dependenți totalmente de Dumnezeu. Și că fără El, zice Domnul Iisus Hristos, citându-L, nu putem face nimic. Fără El nu putem face nimic. De aceea El este desăvârșirea noastră, El este neprihănirea noastră, El este înțelepciunea noastră. Toți aceia care s-ar lăuda chipurile că desăvârșirea este posibilă prin efort omenesc, orice nu, dar face. Vă cer iertare eu de data aceasta. Da. Nu cred că am proiectat întrebarea bine. Nu este vorba de a trăi fără păcat în afara relației cu Iisus Hristos. Întrebarea este, de fapt, în fiind prieten cu Iisus și având îndreptățirea Lui, am înțeles practic că există posibilitatea să biruim anumite păcate, din ce a spus dumneavoastră, dar nu pe toate, dacă am înțeles corect. Dar păcatul în sine este ceea ce ne definește ca oameni. Este natura noastră. Noi ca natură suntem păcătoși. Nu ne putem schimba natura. Zice Scriptura, poate pardosul să schimbe petele. Deci noi, din sensul acesta, nu putem să ne schimbăm natura păcătoasă. Și nu putem să biruim păcatul. Și atunci întrebarea este, va schimba Iisus natura credincioșilor pentru a-i face fără păcat și a fi găsiți fără vină înaintea Lui? Discuția, nu mă refer la... Discuția, să știți că nu este complicată, este foarte simplă. Iisus va schimba trupul stării noastre smerite, da? Adică va lua neputințele noastre. Ceea ce ne predispune acum la păcat, ceea ce ne predispune la a ne ieșua, la a ne rata ținta, atunci nu va mai fi posibil. Dar face asta acum, în momentul acesta, când suntem în luna decembrie anului 2022? Sau face lucrul acesta la revenirea Lui? Eu vă pot răspunde în înțelegerea mea. Vă rog. Eu cred că Mântuitorul ne dă ajutor să biruim păcatele noastre, adică faptele păcătoase sau comportamentul păcătos. Dar natura păcătoasă ne va schimba la revenirea Sa. Sunt două lucruri total diferite. Pentru că păcatul nu este un gest, este o stare. Este o stare. Și starea aceasta ne predispune la comportamente deviante, numite de noi, metaforic, păcate sau greșeli. Domnule profesor, cum zice Domnul? Eu cred că și colegul ăsta a spus că exact cum zice Domnul. Eu aș dori acum să contribui cu un aspect biblic la care aș dori să atrag atenția tuturor telespectatorilor, și anume că în primele 8 capitole ale epistolei lui Pavel către Romani, foarte interesant, cuvântul păcat se află aproape în exclusivitate la singular. Amartia la singular. Uh-huh. Și în capitolul 3 îi spune după o argumentare foarte bine închegată teologic, Pavel spune, în capitolul 3, versetul 9, ce urmează atunci, suntem noi mai buni decât ei, adică noi evreii, iudeii, decât păgânii, întreabă apostolul Pavel, spune nici de cum, fiindcă am dovedit, în primele 3 capitole, am dovedit că toți, fie iudei, fie greci, sunt sub păcat.
Deci aici păcatul apare în primele, și în acest verset, și în primele 8 capitole, păcatul la singular se referă la o stare existențială, cu un cuvânt grec, la ontologia și latin, la ontologia noastră. Ne naștem din mama și din tata cu acest păcat la singular, care are sinonime în Biblie. Un sinonim al păcatului la singular este omul vechi sau sinele, euul. Sau carnea. Sau carnea, da, sarx, da, care înseamnă firea pământească, da, în traducerea Cornilescu. Deci, noi ne naștem așa și vom trăi cu euul nostru, cu natura noastră căzută, cu toate inclinațiile păcătoase care există în această natură până la a doua venire a lui Iisus, și atunci, într-o clipeală de ochi, Iisus ne va transforma ontologia. Toată ființa vom primi un alt trup în care nu va exista păcatul la singular, nu va exista omul vechi cu inclinațiile păcătoase, cu poftele păcătoase. Și dacă îmi permiteți, acest păcat la singular, e foarte important să remarcăm următorul lucru. Acest păcat la singular e o putere în mine de atracție spre ispită, spre rău, spre poftele cărnii, însă nu mă face vinovat în fața lui Dumnezeu. Foarte interesant ce-a spus. Deci e o stare a existenței mele care nu mă face vinovat, ca atare păcatul lui Adam și Eva nu se transmite moral decât biologic. Adică această tendință a mea naturală, firească, trupească spre păcat, nu mă face vinovat înaintea lui Dumnezeu? Așa spune în prima epistolă a lui Ioan, capitolul 1, primul capitol, și dacă comparăm cele două versete, versetul 8 cu versetul 9, cel care zice în versetul 8 spune așa, cel care zice că n-am păcat la singular este un mincinos, fiindcă și omul care este născut din nou are această stare existențială în el. Dar în versetul 9 se spune, dar cel care își mărturisește păcatele, deci cuvântul la plural înseamnă altceva, înseamnă comportament, înseamnă fapte, înseamnă intenții, înseamnă motivații. Păcatul la plural se referă la comportament, la atitudine, păcatul la singular, la starea cu care mă nasc din tata și păcatul este rădăcina, păcatele sunt roadele. Cauza și efectul. Corect. Da. Dar noi trebuie să obținem biruință prin Harul Iisus Hristos, prin prezența Duhului Sfânt în noi, trebuie să obținem biruință și asupra păcatului la singular, fiindcă are inclinații, tendințe păcătoase, trebuie să luăm decizii pe baza principiilor Bibliei, ca să nu ne supunem euului nostru, omului vechi. Cred că a spus lucruri mari și cred că putem fi de acord toți, și cei care sunt de acord cu noi și cei care nu, că toți ne dorim să fim fără păcat. Da. Asta ne dorim toți, indiferent de metoda prin care credem că vom ajunge acolo. Și citind a 1-a Ioan, m-ați luminat cu pasajele din Romani. Dar a 1-a Ioan pare aici că apostolul dorește starea de fără păcat. Uitați, a 1-a Ioan 2, copilașilor, vă scriu aceste lucruri ca să nu păcătuiți. Apoi, sunt foarte multe versete, 5, 27, 29 mi-am notat, 1 Ioan 3 cu 4, să zicem, oricine face păcat, face fără de lege, el s-a arătat să ia păcatele, oricine rămâne în el nu păcătuiește, oricine păcătuiește nu l-a văzut, nu l-a cunoscut. Mi se pare foarte un standard copleșitor. Copilașilor, nimeni să nu vă înșele, cine trăiește în neprihănire este neprihănit, cine păcătuiește este de la diavolul, diavolul păcătuiește, și Fiul lui Dumnezeu s-a arătat ca să nimicească lucrările diavolului. Oricine este născut din Dumnezeu nu păcătuiește, pentru că sămânța lui rămâne în el și nu poate păcătui, fiindcă este născut din Dumnezeu. Și fără să mă întorc la întrebarea din trecut, cum să facem să nu păcătuim? Cum să controlăm această stare sau aceste gesturi sau să nu facem nici păcatul, nici păcatele? Ajutați-ne practic ca în fiecare zi să fim cât mai pregătiți pentru a-L întâlni pe Iisus față în față. Toate acele texte pe care le-ați amintit se referă la roadele stării de păcat. Să nu păcătuiți înseamnă să nu dați prilej naturii voastre să producă efecte, să producă roade. Da? Adică există acest concept creștin al înfrânării.
despre care vorbește Apostolul Pavel și spune că este chiar roada Duhului Sfânt, printre altele. Înfrânarea este ceea ce, în alți termeni, putem defini ca prezența Duhului Sfânt în noi, că fără Duhul Sfânt, fără prezența lui Dumnezeu, noi nu putem lupta împotriva păcatului, nici măcar nu putem lua decizia să luptăm împotriva păcatului sau să ne împotrivim tendințelor firești păcătoase pe care le avem. De aceea, cred că și Ioan și orice apostol sunt foarte consecvenți în ce privește înțelegerea păcatului ca stare, ca natură, de care nu ne putem desprinde, este natura noastră, și înțelegerea păcatului ca efecte. Noi avem de oprit, de stopat efectele. Ne luptăm permanent cu natura noastră, zice Apostolul Pavel, tot în Romani, capitolul 7, și văd în mine două firi, da? Adică două tendințe. Pe de o parte este natura mea care mă trage spre păcat, da? Și eu mă împotrivesc acesteia, dar nu reușesc să o opresc pentru că, din păcate, nu am putere. Sunt neputincios. Tot el spune, în Filipeni, capitolul 3, nu că am și câștigat premiul, adică n-am ajuns de săvârșit, n-am biruit starea aceasta, sau că am ajuns de săvârșit, dar alerg înainte căutând să-l apuc, întrucât și eu am fost apucat de Hristos Iisus. Fraților, eu nu cred că l-am apucat încă, dar fac un singur lucru, uitând ce este în urma mea și aruncându-mă spre ce este înainte. Adică este o luptă permanentă pe care creștinul o duce cu sine. Ca să își înfrâneze tendința spre păcat, să nu producă roade păcatul. Domnule profesor, oftez dacă ați băgat de seamă, cum putem să biruim păcatul? La nivelul gândurilor, putem avea un control? Cum gândiți? Ar trebui să avem un timp lung ca să discutăm toate aceste probleme. Ar trebui să punem bazele biblice a înțelegerii termenului teleo sau... Ce înseamnă teleo? Înseamnă desăvârșit sau perfect. Ce înseamnă perfecțiune sau desăvârșirea biblică. Da, putem și nu doar putem, trebuie. Dumnezeu spune cuvântul Dumnezeu că nimic necurat nu intră în împărăția lui Dumnezeu. Asta înseamnă că cu un păcat măgulit nu poți intra în împărăția lui Dumnezeu. Însă eu aș dori ca să prezint un aspect în care aș scoate în evidență faptul că noi trebuie neapărat să ne supunem acest păcat la singular. Omul nostru vechi care ne naștem. Păcatul ca stare. Ca stare. Trebuie să supunem conducerea Duhului Dumnezeu și principiilor Bibliei. Cum facem asta? Prin decizie. Noi avem voință liberă. Iar criteriile alegerii deciziilor, criteriile se află în cuvântul lui Dumnezeu. Ele sunt principii care îți arată ce fel de decizie într-o situație concretă, când ești ispitit, chiar de trupul tău, de o poftă păcătoasă, da? Care ar determina fapte păcătoase. Tu știi principiul biblic, de exemplu, din Predica de pe munte, unde Iisus spune, ați auzit că s-a spus celor din vechime să nu comiți adulter, să nu prea curvești. Dar eu vă spun, dacă cineva se uită la o femeie, poftind-o, deja a încălcat porunca șaptea. Deci, e un principiu biblic, da? Aici, în acest verset. Și când îți vine pofta aceasta, da, necurată, e principiul biblic și tu ești liber să decizi să te supui sau să nu te supui. Noi avem liberul arbitru. Avem această posibilitate de a decide liber pe baza cunoștințelor și pe baza învățăturii Bibliei. În orice situație concretă, de decizia noastră depinde apoi de și intervenția Duhului Dumnezeu. Tot prezența lui Dumnezeu în noi, prin Duhul Sfânt, ne facilitează, ne ajută să exercităm corect puterea decizională. Dar când te-ai decis, pe baza cuvântului lui Dumnezeu, cuvântul lui Dumnezeu este asemănat cu sămânța, în versetul pe care mi l-a citit din prima epistolă lui Ioan, capitolul 3, versetul 9, fiindcă sămânța lui rămâne în el, da. Ei nu pot păcătui și nici nu păcătuiesc cei născuți din Dumnezeu. Da. Cuvântul lui Dumnezeu este sădit în noi tot prin Duhul Sfânt. Duhul Sfânt ne facilitează folosirea decizională, a deciziei libere și ca atare așa se mută cuvântul de pe pagina Bibliei în viața mea personală și atunci pot să-mi supun și păcatul ca stare.
Deci, practic, fiind foarte aproape de Biblie, cum tot spunem noi mereu, citind Biblia, înțelegând-o, pentru ca informația din ea să fie permanent la îndemâna minții noastre. Și Dumnezeu este Cel care, e persoana care mută adevărul biblic în urma studiului și acceptării adevărului biblic în persoana mea. De aceea spune, eu am să scriu legea lui Dumnezeu în inima voastră și în mintea voastră. Pentru că tot ați întrebat anterior despre creier, vreau să menționez faptul că oamenii de știință au descoperit și enunțat faptul că acest organ, ca oricare altul, poate fi educat. Creierul. Adică, din punct de vedere social, noi ne putem adapta la orice situație. Din punct de vedere intelectual, noi putem învăța anumite lucruri. Creierul învață, dar învață ceea ce îi dai. Uh-huh. Dacă îi dai prin fereastră anumită ochi să învețe imagini și de orice natură ai prefera, învață acele imagini. De asemenea, creierul învață abilitățile pe care noi le asociăm de obicei cu mâna sau cu piciorul. Da? Însă, exercițiile spirituale, așa le pot numi, care ne pot ajuta să biruim tendința păcătoasă, pentru că aceasta este întrebarea, sunt rugăciunea, studiul Scripturii și misiunea. Când spun misiune, mă refer la această dorință care nu poate să fie stăvilită de a spune și altora ce speranță avem noi. Aceste exerciții spirituale practicate vor educa mintea noastră, creierul nostru, dacă vreți, să meargă pe o direcție nouă, am putea să o numim și naștere din nou, da, sau manifestarea. Ce bucuros sunt că ați dat rețeta completă pe lângă studiu și rugăciune, ați adăugat nelipsita misiune. Sigur. Care face mult, poate mai mult decât celelalte, pentru că le pune în valoare. Cele trei nu pot fi despărțite. Poți să te rogi mult, poți să studiezi, să fii șoarce de bibliotecă, să acumulezi o întreagă știință, dar Apostolul Pavel spune că ești aramă zângănitoare, da, fără dragoste. Dragoste este întotdeauna manifestată în relație. Trebuie să spui și altora, să arăți ce speranță ai în Iisus. Vă mulțumesc amândurora, domnule profesor, aveți ultimul cuvânt, domnule profesor Soloș Zoltan, mulțumim că ați fost cu noi și de asemenea dumneavoastră, domnule pastor Rista Florian, aveți un ultim cuvânt de îndemn pentru ascultători, pentru că timpul nostru a expirat deja. Vă rog. Aș dori ca să citesc pentru stimații noștri telespectatori versetul 1 din capitolul 8 din Romani. Acum, dar, nu este nicio osândire, nicio condamnare pentru cei ce sunt în Hristos Iisus, care nu trăiesc după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului. Amin. Sfânt. Amin. Mulțumim. Am un singur cuvânt și foarte scurt pentru dragii noștri prieteni care ne urmăresc. Iisus Hristos ca model. Urmați-L sau să-L urmăm împreună și totul va fi bine. Vă mulțumesc, vă aștept și data viitoare pentru a desluși mai bine Biblia. Dragilor, îndemnul meu este să vă apărați foarte bine porțile sufletului, ferește-te, feriți-vă de a citi, a privi sau a asculta orice vă trezește gânduri murdare. Nu vă lăsați mintea și gândurile să alerge la întâmplare, lăsați ca sufletul dumneavoastră să fie absorbit de temele Bibliei și astfel nu veți mai dori continuu ceva ce nu aveți. Disprețuiți gândurile ieftine și zadarnice, fiți simpli, blânzi și modești și lăsați restul pe seama lui Dumnezeu. Iar dacă sunteți chemați să lucrați, nu refuzați invitația. Dumnezeu să vă ajute. La revedere! Text cu text.